Bună, astăzi este primul videoclip de Minecraft. Fac asta mâine de la zi, mai creatul înainte pe ea. Acum am vrut să fac și un videoclip cu arta asta, poate facem chiar o serie. Maybe. În fine, obiectivele pe ziua de azi e să fac o casă, că momentan sunt într-o casă de villager, să mă duc la minat, să aduc, fac o fermă și să-mi aduc mai multe animale. Deci avem. Cred că o să mă fac casa exact în partea asta. Fac acolo pat și mai spart pe aici, mai dificil în spate. Când n-am găsit modelul de casă, vezi că videoclipul următor. Să uită măcar cineva la videoclipul ăsta. Dacă nu se uită nimeni, cam cringe, dar e ok. O să fac videoclipuri despre mai multe jocuri, nu numai despre Minecraft. Să ne jucăm și pe Minecraft, să ne jucăm și One Block, băgăm și un survival, un hardcore. De asta am video apropiat. Spart. Mai trebuie să le fac una. Să nu uitați de like și de subscribe și un comentariu, dacă vreți să. Vreau să sparg foarte mult, dar o să sparg un pic mai mult. Stai așa, de aici încolo o să sparg și gata. Știți urât. Bun, și aici o să fac, nu o să las așa, o să fac, adaug un layer așa ca să nu fie chiar, nu așa, ok, bun. Bine, vreau să scot și asta de aici că păi nu niciun sens, cum? Nu, e bun. Faci un pic de și aici. Pam. Așa, mișto. Așa, bun. Ok, asta e rezultatul până acum. Strâns o grămadă de dirt care habar n-am ce să... Hai cuțul. Bun. Hai să facem și o mică fermă de... Chiar e ok ce să aduc animalele, sincer. Chiar bine. Hai face. Avem nevoie de o fermă de mâncare. Hei, stătine, ești o fermă. Nu mă bag de seama, e bun. Mamă, ce să mă duc. Ce te-a... Iar mă joc. Mă, cum ăștia nu au... Uite, asta n-am văzut-o. Dar nu-i... Mamă, imens. Da, nu au ăștia nicio fermă. Apoi nu este nicio fermă. Super. O să fac eu una. Cred că aici, în zona asta. Multe caturi aici, până nu mi-e 18 minute până acum, nu? Da. Taci. Ce comentezi, a? Ce comentezi? O spar și prin topor. Bun. Deci o să pun o gradă de apă. O gradă de apă. Bun. Sugarcane undeva. Facem aici. Și o să... Unde să fac și un hou acum. Place skin-ul meu. Easy. Seeds am una. Parcă mai mult. Seed place.
Haicuțu. Tu asta e bun. Partea asta ce... N-are sens. What the n-are sens partea asta. Bă, ăsta așa ridicat. Deci... Înțeleg că vor să fie mai natural, dar... Trebuie să mă marchez asta ca să nu... le pierd. Santos. N-am avut, n-am lăsat mai departe. Vreau să cresc, văd ce mai am. Mă duc să mai duc niște apă. Bun. Deci, femeia aproape cat. Cu femeia, animale, am nevoie de oi. Țara asta îl voi separa în două. Bun, gata și porțile, gata și scările. Taci. Ciucu mic. Ieși. Nu s-a întâmplat absolut nimic. Am nevoie de gard. Aș vrea de aici să vede. Fă, nu pe aici să fie. Nu fi căpățânare. Du-te. Du-te. Bă, tu nu înțelegi? Pleci de aici, ai înțeles? Taci ceva. Căpățânarea ți-o iei și gata. Bun. Ferma ai făcută, ferma cealaltă ai făcută. Mai trebuie doar casă. Materiale pentru casă. Cum ai ajuns aici, mâncați-aș gura ta? Mă duc să mai fac compostă și pun tot puii ăștia. Bun, dă-se... Cam... Și atât. Am să în continuare. Bun. Păi mă uit doar la vas, le înălțesc. Una tu și una tu. Haideți. Haide. Nu! Încoace. Încoa. Nu încoa. Ma. Păi să mă la niște zombie. Unde sunt? Opa. Opa. Asta nu credeam că o să găsesc, stai așa. Stai așa că e gros treabă. În zona aia, nu? Da. Uite-l. Ia, avem. Plisă, e ok. Aha. Ia ce este? Ok. O să le colecționez cu toate. Vă dați seama.
culoare galben. Să vedem. Opa. Hei! De bune. Încă unul. Am spart vreo 3 până acum, băgate. Un șarp! Este... Ce este? Host Armor 3? Ai trimis șarp. Bucate de rest ce n-ai. Să vedem ce ne dă. Pa mai destul, nu? Verifică rău. Da, mă, rămânare. Un music disc. Interesant, interesant. Am asta. Cum este? Yes! Yes, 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 yes. Este altfel, e altul, e altul. Este altul, deci am făcut rost de ăsta și de ăsta. Bun, te cosmici. Bun. Bun, și cam asta a fost. Deci am așa. Asta și cu asta. Astea trei. Când gata episodul cu filmatul, ne vedem data viitoare. Ciao!